Salutare prieteni, eu sunt Damian și am să vă prezint un utilaj foarte interesant. Acesta este excavatorul Macau BX900D. Bulldozer excavatorul are are blat telescopic cu cuplaj rapid. Are o cupă multifuncțională și fugi de paleți. Cabina este foarte mare și spațioasă și are climă. Uriașul ăsta întrește 9 tone. Eu sunt Damian și ne vedem data viitoare.